toată industria e afectată de cadre, dar în multe cazuri problema nu sunt în muncitori și sunt organizatori. Nu-i organizat producerea la nivelul necesar. Nu sunt instrucțiuni clare. La noi în companii cum? O venit muncitorul, i-a arătat, dacă lucrezi cu așa, trebuie să faci asta, dacă tu să prinzi la dânsul, o să te înveți, o să faci mește și așa mai departe, l-a pus, învață. E clar că trebuie să prinzi, dar nu toți oamenii prind așa ușor, dar alții nu se împart cu profesia lui simplu. Nu vrei să dai toate secretele de lucru. Din cauza asta trebuie să fie, să spunem așa, instrucțiuni de muncă, care să fie clar reglementate, și trebuie să facă, cum trebuie să facă, și trebuie cum să procedeze. Când vine un muncitor nou în companie, eu cred că prima săptămână, două, cât este necesar, el trebuie pur și simplu să învețe.